Salutare toată lumea și bine ați venit la un nou episod din Minecraft. De data asta vreau să vă arăt un joc foarte tare. Real Racing 2. Dacă aveți, cum îi se spune, tabletă din aia, cum îi se spune, să zic eu așa, o clipă. Da, deci dacă aveți tabletă din aia, mușcă din aia, cum se numește, mă? Apple, da, Apple, da. Și puteți să vă instalați, așa cred eu. Da, și e un joc foarte tare. Vedeți că mașina asta pe care vă arăt eu acum e mașina clasică pe care vreau să mă iau eu. Dacă vă uitați la filmul ăla, o să o vedeți. Cam de genul ăsta e jocul. Eu am mașina aia albastră cu dungi. Da, am avut și un Lotus, m-am săturat de el. Și da, eu mi-am făcut-o exact ca pe aia din film. Adică acum, serios, cine nu vrea să-și facă mașina din film? Și da, vedeți că în poza asta îmi pare rău, da. Da, asta e mașina din joc și clasică și cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Dacă mai vreți episoade de la mine, apăsați butonul de like și vom continua. Pa, pa!